Farmacia Spring reprezintă o echipă dedicată care oferă consumatorilor informații sau răspunsuri la întrebările lor. Având în prim plan sănătatea familiei și pentru continuitatea în acest demers, oferim Farmaciei Spring, farmacia la preț mic, premiul pentru susținerea familiilor cu copii. Vă mulțumim foarte mult, Forbes România, pentru acordarea acestui premiu. Sunt foarte emoționată și foarte încântată și onorată că mă aflu pe scenă alături de dumneavoastră și în acest an. Și sunt foarte fericită că pentru al doilea an consecutiv reușim să câștigăm acest premiu Brands for Kids. Mulțumim Forbes România pentru premiul acordat. Suntem extrem de emoționali și ne bucurăm foarte mult că pentru al doilea an consecutiv reușim să obținem acest premiu Forbes Brands for Kids. A fost un an interesant, plin de provocări, dar mai ales plin de multe reușite pentru noi, multe lansări, multe dezvoltări și inovații. Și ne bucurăm să vedem că toate eforturile noastre și energia au condus și către obținerea acestui premiu. Și mulțumim tuturor pacienților care aleg Spring și invităm să fie alături de noi și anul viitor, pentru că urmează foarte multe surprize și multe proiecte frumoase. Mulțumim Forbes România și vă așteptăm pe springpharma.com.